Horațiu, imaginează-ți că mingea aceea e foarte, foarte grea. Așa, bun, dă-o mai departe. Hop. Imaginează-ți, Denis, că mingea este foarte ușoară. Așa, dai mai departe. Raisa, imaginează-ți că mingea este foarte fierbinte. Timotei, imaginează-ți că mingea este rece ca gheața. Și dă mai departe. Bun. Imaginează-ți că mingea se uită urât la tine. Mario. Op. Mario, imaginează-ți că mingea este foarte, foarte grea. Așa, bun. David, imaginează-ți că mingea este foarte fierbinte. Cezara, imaginează-ți că mingea este de gheață și că ți-a înghețat mâna. Așa, bun. Anais, imaginează-ți că mingea se mișcă singură și trebuie să o prinzi. Iasmina, imaginează-ți că mingea este singură și începe să sară singură. Și trebuie să o prinzi. Bun, așa. Elena, imaginează-ți că mingea este foarte grea. Anais, imaginează-ți că mingea este foarte fierbinte. Păi nu eu dai înapoi? Vezi că arde, arde, arde. Ia, arde mingea, dă-o. Arde. Arde. Aoleu. Bravo! Aplaudăm!